Deci puțin am dat. Nu pune chiar așa mult, doresc că nu se pune. Ăla se poate imprimă, e suficient. Sus un pic din mine. Și nu cum dege. Deci se vor de gros, ce-ai făcut? Da, de aici nu se vede mai bine. Îl filmez pe ăsta. Adică street. la blog, da? Să nu fie sărat. Carne, nu mai face nimica? Da, asta e. Adică videouri. Nu știu. Dar nici tu n-ai mai făcut de mult. Da, dar nici Carla nu mai făcut de mult. Da, păi Carla e Carla. Ce rapid ești. Andrei, am lăsat nimic. Face faină hartă. Ei, nu văd de mâna ta. Andrei, nu stai în folie. Stai să-mi filmezi pe a tău, că e fain. Hai să-i mai cerem o folie. Există oameni care sunt foarte mulți să sfârșit afară frioară. Nu se poate să pună un pic, să pună jumătate de nu știu de ce. Dacă puneți foarte mult să harmonie, dacă puneți foarte mult, mai să scuța și mai puneți puțin și dacă mai doriți să mai puneți. Asta pentru oriunde veți merge să mâncați sushi. Aici. Ce? Deci în momentul în care puneți o găsoară, puneți o găsoară, puneți o găsoară și mai puteți să poți. だから一緒に食べ方は、車だったり、オーリングリーザーぐらいで。でaceea,なくなったらまた入れる。momentul în care nu aveți, mai puneți. Așa știți exact când îi puneți. Așa te mă întrebi. Nu puneți foarte mult și să se vedeți ce acolo.